Bună seara, vrăți mutritori! Azi vă anunțăm obeti cu Nasi Calențaru. Nasi BTC Facultatea de Studii Politici pe limba engleză și apoi a adrăși un master de relații internaționale la SNSPA București. Și tora dioară este și doctorandu tu idia domenii tu care lucră și doctoratul lui este niheam legat și de armâni, testa va întreb mai multe și va zică mai multe truară. După facultate, Nasi adră și îndau stagiaturi la ONU, la OSCE, un București, un Viena, va zică mai multe ștesti lucru. Ama Nasi lucră mult și tu politică. Chiro de 10 ani, Nasi fu consilier la Comisia de Apărare, Aradă Publică și Sigurlăchi Națională la Parlamentul ale României. Ama fu și consilier de un parei parlamentar. Ștora este consilier tu Consiliul General a Căsăbălui București, la Dimarhie. Și Nasi adrăși mult lucru tu lumea armânească, fu prezidentul al Consiliului Tinerilor Armâni și cum îndăsi Andrei ti eventuri cum este Primăvara Armânilor, Trespăhinghes de Mai, Ziua Națională Armânilor și pe supreditute esti fu minat și tu pareia țin drapsi protlu filmul artistic zburât pe armânești, nu hiu faimos, ama hiu armân. Nasi adrată multi și azi vă zică, vă ne permitusească câteva de tute esti lucruri. Gine vine și Nasi. Ginte aflai? Tora Nasi mi minduiam Sahurhescu de la ți-am învățaștini, Sahurhim niheam cu calea ta, parcursul tău de teme educațional. Tine adra științe politice, de seachi că ți ghini studii politici, ți ti trapsi cât domenia asta. Adrai unui sapi, anda eram pe hala aceasta, dar la liceu, pasa 12-a, și mi mindui care sunt ațealii materii eu n-ai mai bun. Și engleză și de-a cu istoria. Și mutri una carte, ți puteam să dar cu aceste două lucruri și vizui că aveam filozofie și de-a cu științe politice. Și mi-a pufusei să ne câtă partea este de știință politică, că ți este diafora tra știință politică și filozofie este acțiunea. Și eu hiu un om ți merisește multul lucruri. Că ția filozofia e bună, am anis când eu avem și soț și iar este cu știința politică merisi mai mult și ați mai fusis necvicale este. Și mi duiesc că nu alătusi. Mult interesant, tu nu mi mindui ca nu are la politica și ca ună turli, zicem, de cali de la filozofie la practichii, zicem, nu? Politica ia idei la țeale filozofice teoretice, niheam de teorii și li bagă tu practichii. La facultate îmi pare că a avut și partea asta de filozofie, Pistipsescu, nu? Sigură. Ți-a avut experiența de facultate? Mult. Chirol ația se păru că aici facultate de științe politice, se pare că pe mine mi-a învățat să minduiescu, să-i bag pe aradă minduierile și mi-a ajutat să dar siu mai cerebral. Te minduiești mai mult tu. E că aveam multi andamusi, eu lipsea eram un parei, mai multi parei și lipsea să zinim cu naima bună apofasiti cafi lucru, cafi temuțiu adram. Și mă obetea cu parei, de adun cu lipsea minduierile astea să le zicem de dinintea tuturor soților dit clasă. Și lucrurile astea, insiparea mea că mi-a drară pe mine să ierisească multul de mult este lumea politicii. Și lumea asta de politică, așa cum învățat voi la facultate, suidisaști cu lumea politică de alihia, este una punti, anamisa de ți învăța și ți-a dar, sunt mult ahoria. Ama acei
Vază țari că sunt mai mult titule de politicieni. Are niscânți oameni ți Pistipsescu, ți Minduiescu, ți sunt prăxiți și are niscânți oameni mulți, ți adară lucruri tis în felul lor. Maxus tis în felul lor. Și este naima disimazii ei. Ama oamenii ți Minduiescu ștea lanță, ați lipsește si scoși tu migdani. Politica este din România, nu știu este mai știu România, dar mai se pare că tu România să scot în padi și oamenii ți nu fac, oamenii ți nu sunt taxi, oamenii ți nu lipsește si scoși tu migdani. Este cum zic eu, și un alatusi. Mi-ndoiesc că și a tinerilor, dar am și a partidelor, a partiilor. De-aia că tinerii nu mata să mină tu lucrul ăla tu. Am niscânță soții Pistipsescu că este o lume mult ahoria, este o lume spartă și de-aia nu vor să mintească. Dit poziția este de eu și eu, îmi se pare că minduirea este nici pseftă, că mas nu scutem tu padi, tinerii sunt prăxisti, sunt pușteari, ți-am învățat în afară, ei dinăuntru și școala tu România e bună. Minduiesc că lipsește să amestecă tu lumea este politică și cu maubeti multă și cu moabeti și cu lucru, poate să scoată dit ei un om ți va fi un model și la câtă care alanță tineri să mutrească. Maș că a ei se pare că politica armânească nu scoate tupa de oameni disimasi, oameni valoroși, scoate non-valori. Și tot a venit în minte oamenii de politica, dar niscânte alegeri, nu că vor ei, niscânte ori că așa lipsește. Și este diafurau este că mas tine axi, mas poți tine să ții mintea, cu tu multul chirov va să afli și alții în doi oameni, și cu altul chirov va să mai ină și alții după tine, care să ți Pistipsesc cu ideea cu tine, să alagă pe calea este pe care ți mindește tine ați au dreapta. N-ai mai multele căi cu politică, sunt unii strâmbi. Este știația că acei mamării nu para Prăxescu, nu para Scotul Migdanii tineri disimasi prăxiți. De alicia asta vreau să te întreb cum se face că tu protesi nu are tot zicem, n-ai mai buni, n-ai mai mări, n-ai mai știuți, n-ai mai învițați, n-ai mai mintimeni de tună, zicem, isnafi, cât se pari de vâroare că nu ies n-ai mai buni tu migdani. Și tine gândești, tora, apani s-a lipsește că lipsește să intră mai mult tineri tu politică și că te asta că ei nu intră, este cam azori să scutem tu migdani valori. Vreau să te întreb, ți poți să-i zicem la un tiner care se minduiește, vai să fac politică, politichii, să nu fac, ți îi zici că lipsește să mutrească? Numai și în felul lui. Nu este un lucru ce poate să badra de cafiun. Ama tinerii lipsește să alagă pe calea este, de-aia că dinăuntru îți vede altă turlii. Dinăuntru. Și cu este tu minti, putem la nivel de societate să fim mai moderați. Oamenii este un antagonist de ca și anamisa de oamenii ce sunt domesticați de politică și oamenii ce nu sunt domesticați de politică, oamenii ce nu vor să audă de politică. Și de-aia, vașații nu sunt să cunoască nici de lumea este, să vadă că lucrurile nu sunt cât cum zic eu, lăi, cum Pistipsesc cu ei. Va ne tornăm la mobeta de politică, că
eram curioasă, sia Dartini Cafidzu la Dimarhii, ama ninti vrem să mi torno niciam la chirolul acela a facultatei, a universității titini și știu că nica de atunci aveai sinferți una temă ți ia stimari cripari tu universități. Pistipsescu că nu maș tu România, tu multi alti craturi. Îi zici plagiat, care va zic că anda studentul când își îngrățaște el una teză, una lucrare ceva, nu filisește mași ideile lui, o filisește ideile al întui, ideile de la un soț, de la un autor, de la care sibă, fără să zică, aia este ideea al X, al Y, zici că este ideea lui. Plagiatul. Asta este mare cripare și știu că tineavoși ținferti temă, zi numai multul. Este lucru. Cu lucrare de licență, este o adrai cum este tinerul tu post-comunism, tu România. Și desi mutrește la crat ca vără vacă ți va sumulgă, desi anda plagiază este un lucru vai afectează, cum zic eu, vai adara rău, vai adara rău și vai lăsească cum se mutrește el la carieră, la lucru. Anda copiezi, putem zice că anda va să ajungă pe lucru, va scafță vără cali, niheam cama scurtă, ti se inferlo a tău, apandisea este că e. Tu, căftarea asta mea, tuxitexarea mea de licență, aflai și în două site-uri, atunci nu para erau tu în România câteva site-uri, am le aflai tu pe site-urile din afară. Și erau niscând de site-uri, ți aflau, ți vedeau desi vără lucrare este plagiată, ei nu. Sfeații că Cristian Preda, atunci era decan la facultatea Estă, l-a reținut mult Estul și am cupără acel soft. Dit 97-98 cât eram, de pe vără 40 ceva și alanță fură aflați cu plagiat. Este un lucru mi-a dus și tu SDPC, este un lucru, este facultate, deci de apoi peste ani, tu 2009 peste Psescu, intrai tu moabeti cu o firmă din Polonia, ți adra, este un lucru, adra un soft, ți vedea desi cărțile, desi lucrările, fură copiate ei nu. Și atunci, dacă ți-ai să lucrezi cu ei, ați zburi cu mulți decani, rector, prorector din universitățile din România, viduși că lumea nu era pofăsită să neagă pe calea estă. Tora spari că toate cărțile ce sunt băgate la universități vor trițea repeta este tulei de soft. Atunci lumea era nu era pofăsită. Și acum lucrez este firmă din Polonia, eram un tulei de reprezentant național, protlu argat ca și lucrător, aoala în România și așa cum zice și acum să dar mobeti cu tuti. Și mi-a risi mult că îi risește mult mobetea. Și a voi chiar să dar mobeti cu tuti, zic cum pistipsescu, cum pistipsește cafion și îi risește. Țin de se și ne-ar tu minti că avuști în ideea ța la facultate, pentru Sony nu bițiră tuți de toacel an, că programa asta vă ghivăsea cărțile îngrăpsite tu bițita de facultate și zicea, asta e bună, asta nu e, mă rog, asta e bună, asta este luată de la altul, alantă este originală. Îți pare că nu, adică Pistipsescu că nu mi-i vreo mulți atunci. Și mine Pistipsescu e idea, colegii tăi nu știu că te vroră, că nu te vroră. Aflară de apoi, da. După facultate știu că adrași îmi dau stagiaturi, una ti ONU, una ti OSCE. Cum fură experiențele ațale? Știu că una din ele tu fu Tuxeani, altă fu București.
după ce depisi facultatea Neș Viena la 2007 la OSCE, ediția internă. Era OSCE este ediție Organizația de Securitate și Cooperare cu Europa, are sediul cu Viena. Aici fu protul meu contact cu dumneaua și cu cum lucrează Xenii. Vă țari că dita este organizație sunt o 57 de craturi fălcăioate și am văleaști de Vancouver până la Vladivostok. Am văleaști toată lumea. Scopul este să zburască creaturile tradiale, să nu mata să aluntă lumea, să nu mata dar poli. Pântora mai este amintare, fu amintat aici lucru. Văd țări că OSCE-ul mai are paspre misiuni internaționale. Unii scânti craturi au niște conflicte, ca și tu Ucraina, tu Serbia, tu Kosovo. Eu lipsea să adaptu ca intern, lipsea să îndreg scânti materiale ti presă, te-ați lucram la birou de presă și adram scânti colaje media. Vedeam ții hăbări, sunt o disimasii de OSCE și ația hăbări li băgam pe aradă și li petrițeam la ambasade. Mai drai și un tolidic sităxeari. Tați vedem cum a zburăsc cu desea zburăsc cu ții hăbări, ții apufa să iau de adun, anamisa de parteneri de OSCE. Cu este aradă, cu este furnii a zburi cu toți oamenii mării de OSCE și vidui că are și în doi români de fapt, mucani. Asta mi hărsi multul de multul și mi duci multul pe rifan. Tu, că este aradă. Bun, este xitexarii și naima de simasie este rezultatul. Este că lipsea să pripună niscânte politici de comunicare. Va să ducă la creșterea sinergiei tra departamentele OSCE. Este experiența, zic, și la OSCE, mi-a ajutat să achisez cu cât disimasii sunt niscânte apofasiți, iau craturile și cât disimasii sunt mobețli i ți fații dincolo sau din apoia ușilor înclisi. Cunoscui și mulți tineri, din România eram singur, nu mai avea altă din România. Am cunoscut mulți tineri din turlitului de craturi, eu ți dau. Și sunt misticară tu aici, Lugnica sunt misticați și vahi lucrurile lor ți-l dar ca fizu ajută lumea să facă chisească magie. De apoi tu bitisita de 2007, afita de 2008, lucrai tot ca intern la Organizația Națiunilor Unite, tot la presă la București, la hăbări. Acolo l ajutam, l îndrupam pe director, pe comandar să adună toate hăbările și să le dăm alargul la lanț la craturile ce sunt membre ONU. Adrași niscânte lucruri logistice, tu ți mutrești summitul NATO de 2008. 2008 ONU cum zic eu, îndrupă un festival de filme ediții One World și o adrași niscânte producerea de două filme, este un copus, ne mult mai un copus lelelele. Și mai adram și niscânte producerii la și de apoi este acel de zoni lucrurile la drai la ONU, l-a îndrupui pe director scaft alți interni ce va zinea după mine. De apoi tu 2008
nești la tot Viena, viziți misiunea permanentă a României pe lângă organizațiile internaționale din Viena. Stuttgart intern, acolo cunosc mulți oameni, mult mei, mult prăxiți. Acolo cunosc și pe Răzvan Mihai Ungureanu. Vadă țarii este mult interesant că Naima Marley, comandar de atunci, de atunci cu Defterlu, era comandarul al meu. Sunt tutora secretar de stat de 3-4 ani. Mult minti mei. Tu arată-ți, așa cum zici și vizui și cunoscui mulți oameni minti mei și nica nu are miduchi perifan și mindui că România are mulți oameni ce vor scutare tupade numai și nu în valori. Tu este Aradu sau tu este Furniei la ONU, la misiunea permanentă. Nizeam la Andamusli de la Consiliul Permanent al OSCE, nizeam la alte suțati parei de lucru de la Națiunile Unite, badram cu cafea Andamusli, adram niscânti infograme, astea erau petrecuti lucrat cu România la București. Este un chiro mult interesant, de aceea că acel fu chirolul anda Rusia adră polim tu Georgia. Acel fu un întâlnit din moment anda Rusia luă tutti hondratele astea internaționale, le mistică și a scoasi tupadii țivații era sinferloei, era sinferloei. Ama, cum zic, Cafi, Andamus, de este la Consiliul Permanent, avea mobete este. Erau niscânți oameni de Georgia, reprezentanții ai Georgiei care azghierau la esta Rusia multul nu intrat pe este hală, pe este mobete. Ama este nica onoare vizui cât de zimasi sunt mobesli anamisa de ușli închisi. Care mă că vidzuși niheam și furândau, să zicem, momente cama cu zorii stricudiale și vai vidzuși mobesli ți să fțea acolo și cum zbura ca fi una parte și ți să fțea, peste că era un chiro cu multi, să zicem, bilei. Ninti să trec mai larg cu întrebarea mea, vreau să le zic și a mutritorilor care să aibă întrebări din Nasi, să îngrăpsească tu comentari pe Facebook și care să avem oară, vale ghivesim și Nasi să apândăsească. Nasi, vreau să te întreb de toate experiențele astea tuxanii, ți învița și de cum să lucrează, ți era horia de cum lucrai tine Nintis Foods, ți s-a lexi. Nintis nec Viena nu para lucraiau. Eram la facultate și n-am puțis. Ama pos a dar un diaforau de ți faci tora tu România. Este ei lucrează niheam mai mult, niheam mai hândos, sigur că lucrează la program, ama sunt mult mai serță din noi. Și tu chirom al lungu, este lucru zvedi. Noi plagem. Ei ne scântiori sau mai multe ori nu. Și de aceea este lucru ne afectează și cariera. Care vă zic că vahi acolo etica, partea asta de etică în greacă niheam mai mult vahi. Sigur. Luașa pofasea sintră de alihia tu lumea politică numai și ca facultate, să zicem, ama de alihia tu practichi și acurhiși ca consilier ti un parlamentar, tu Parlamentul al României, deci tu un birou de parlamentar. Cum fu experiența asta? Nu tu un birou de parlamentar, la Comisia pentru Apărare. La comisie, bun. Cum fu la comisie? Atunci, cum să zic, fu un chiro mult umșat de mine și voi zigninte să neg mai larg că azi este ziua al Costică Canacheu
și Vahină Mutreaște și voi să-i zic mulți ani, să-i bă sănătos. Și vreau să-i Hristusesc cu asta Aradă, știi tu, pentru pământul ținut de tu, atunci când am dat lipsea. Și bine. Tra mulți ani și asti. Și zână, cum fu un andru pământul ca să chicăsești să niham cum neazi politichia, i cum fu? Andru pământul cum neazi politichia, cum s-a dat cărțile. Este un om mult exigent, zic așa, și chirolul acel fu timini mult, lucrurile s-a dat mult cu zorii, cu mult opus, ama tot dacă Domnul Trescu de înapoi, îmi se pare că ca fi tineri lipsește să aibă un om ți se îndrupați ca și cum mi-a îndrupat pe mine cu stigă Canacheu. Știația e Hristusescu unica onoară. Duțimul trești Comisia pentru Apărare, vază țării că este Comisie de Parlament Beaghi nomurile Țimutrescu în două ministere, Ministerul Apărării și Ministerul de Interne, și vără 3 servicii. Ți adram eu acolo, era și de seara nomilor, angajarea și băgarea pe Arada unui plan de control parlamentar. Tora Comisia de Apărare are tu borgi să zveaghi și ne scânti pe instituții și dar ne scânti de control parlamentar, duc la ele și le întreabă desi hărgiuire parălul cu lipsea, desi iau ananghi de ceva, desi iau o beti bună cu ministerul, desi iau o beti bună cu alte instituții. Iar planul este lipsea în degerea că ca fioaranda să lua apofa să tu comisii să-și ducă comisiei membrii tu vor instituții la vor instituții, lipsea îndrăzare, multe lucruri lipseau îndrăzare și aici tu lipsea mobeti, lipsea cărți, tu aici tu chiar învățai multul semantica. Aici te merisi mult de mult și Costiga Canacheu era expert. Tu aici tu. Care vă zic că noi mult detaliată. Noi a unui zbor am mult detaliată. Să-i îngătan cu cum poate să achicăsească. Exact. Cum ufilisește zboarele, cum poate să achicăsească un zbor îngrăpsit cum nu lipsește tu vreun om, așa. Asta este mult interesant. Este. Dar poate tini tot la Parlamentul Lucraș, dese că tu un parei parlamentară, nu? Parei parlamentară este tu 2017, te-ația că amintai prezidentul la suțata de tineri a unui partid și lipsea să numai ta puteam șed la comisie și te-ația nici la grup și la grup adrai acolo la parea parlamentară, adram niscânti lucrurile erau ți lipseau adrarii. Adram sitexer de numuri, adram punctaje, note de audiență, mai multe lucruri. Chirolul ne-am amșat la comisie. Și la comisie adrăm turli, conferințe, simpozioane, andamusi, de tutti, lansări de carte, de tutti. Fu un chirou mult umșat pe mine aici. După este dau experiență tu politică de alihia, cum ți te învițară de lumea asta politică? Cum omul trește după ți erai înăuntru și vizuși cum smină lucrurile? Apofasea uluai, tas mimintul lucrurilor tu lumea este politică, tu 2012, anda vizui câți oameni psefță are ningamini. Oameni psefță ți sunt comandari. Ți comandusescu, ți sunt deputați, ți sunt senatori, ți sunt parlamentari. E, și atunci mi-mindui că ca să poți să alăxești să ai lucru, stimeați cu ei. Și atunci mi-a pufăsit să intru tu partii.
Și cu multul lucru amintai și, deci tu 2017 amintai prezidentul la tineret. De-apoi tu 2019 amintai Rămăticu, secretar executiv, îți acelții veaghi toți oameni, acelții Andreea zi toate lucrurile la un partid, la un sector. Și de-apoi tu 2000 Inghiț foi electul consilier general la București, acolo fiu soț cu, nu știu de si lipsea să mă întrebe, este. Vad țării că aici tu Consiliu este împărțit văr unul spre pare de lucru. Ți sunt mai multe arăți de la juridică la urbanism. Ca fi consilier lipsește să sibă tu n-ai mai puțin 1 comisie și n-ai mai mult 3 comisii. Eu hiu tu 3 comisii, tu juridică, urbanism și transporturi. Tot la Consiliu hiu soț cu un alt armân, Stelian Bușduvean, este viceprimar, defter primar. Este un cel mult umintiment de Constanța și mi-am chis să spun tu gine pe el. Și vai, tu initorului, poate l aduțem și pe el la bana lui. Sigura. Câte nu, este una lume molto interessante. Toratini, la Dimarhie, la Consiliul General de la Dimarhie de Căsăbălu București. Ca fi zuăți adar ghivesește nomuri, asta este mai marea parte din lucrurile. Ți l-a dar? Asta este mai mare parte din lucruri, ghiveserea nomilor. În Consiliul s-a îndămusește 1 oară pe mes, și comisiile adun comisiile 1 oară pe mes. Niscând ori, din mai multe ori, avem 2-3 andamusi pe mes. Ama lucrurile mai mari nu este că lipsește să găsește toate proiectele, toate nomurile. Lucrurile mai mari, tu ții mutrești zic ca și în felul meu, este misticarea este pe lumea politică și arată pe ce lipsește să o dar ca fixul la partid. Ora, că mutrește dinăuntru la Țisfații București, va te întreb, ți-l întrebai și tase stămânații tricu, îl întrebai care sunt unai mai mari cripări București și cât se nu para avem București, tot România, nu para avem proiecte politici cam alunză. Asta e una bună întrebare. Pistipsescu că prota mai marea bilei a Căsăbălui este că sunt are 7 dimarhii cu 7 bugete de hărțuiare, 7 administrații și zic ca și dezvoltarea este este unitară. De aceea avem niscântii sectoare sunt împline de parați, cum este sectorul 1, și avem sectoare ce nu para. Iar este lucru zvelde și tu investiții. Sectorul 5, ca și ca un urnechi, nu este duchești să andanești tu sectorul 5, duchești să găsi tu sectorul 5. Andahi tu sectorul 1, duchești să găsi tu sectorul 1. Iar diaforaua este va pistipsesc eu că poate să balăxit, andai un administrație, un dimarhu general, ți poate să alăxească lucrurile tu ca fi sector numai și de adun cu alanță dimarhi. De apoi este un bilei și cu transportul și cu urbanismul, tora de oară cu este de zone ca și dimarh, este un problemă și cu urbanismul. Pe aceea că oamenii că țară să adară blocuri și nu parau, au niscânti bilei cu urbanismul. Sunt și blocurile, poți să lași mașina parcările, zic așa, nu para sunt. Un altă bilei este
zic ca și zona de recreere sau parcuri, nu sunt tu cum lipsește, nu sunt tu posibil și mai multe. Este voie zic. Ti Cilimeani știi primnare asta, că nu para ius să te duci Cilimeani, nu parai ius să te duci primnare, că nu parai să sar cu amaxa, noi solași. Casile ti sociale, zic ca și sunt iara una bileiți va Andrezeri, a mai ele sunt mai multe ori îndreapte de marchi din sector. Sunt multe bilei pe București și este de ciudit că nu se scoate după de un de marcă ți poate să dar un proiect cam lung cu un vedere și cu o strategie unitară pe mai mulți ani. Nu știu cât să da este lucru. Este o întrebare bună. Vreau să ne minduim la ea. Mi minduiam și tu în general, tu România, nu mai știi că se bolu București, că nu para are, zicem, proiecte mari, zicem, pizzați ani, pe hingheza numai da zic. Și îmi păru ca fioră te ciudii, că nu para avem. Este, un dimar nu para are chiros să-și bagă toată politica tu pe aradă. Nu este chiros. Aia n-anghești de oameni, aia n-anghești de vași să știi lucrurile, e complicat, e mult complicat. Dar nu știu cât se ia și. Tora, vreau să te întreb, cum vezi tine rolul de campanii, de alizare, înainte de alizări, când nu lipsește să zburăști cu lumea și să le zici că ți lipsește să te aleagă pe tine și să nu aleagă altul, să aleagă partea ta, să nu aleagă altă. Partea asta țari hari, nu para țari hari. Aici este rolul, ți meresește mai mult de bana este politică. Este rolul acela, da, poți să-l mutrești într-o pe om, să-l întrebi și să vezi de sitivai, nu. Și este meresește mult de mult. Campania, masivă campanii ca fi un an, ca fi poate să dar este lucru. Mi se pare că nezi și pântul Sonia, dar ți lipsește să dar un politician, să sibă permanent în mobeti cu acelții vloleți. Așa este, lipsește să aibă hari mobetea pe Stipsescu. Tora, zâne niheam de doctorat la tău, PhD, că de câte chicăsi niheam are legătură și cu armânii și cu lumea românească. Și este. Este un doctorat cu minte este să zbroscă de armâni și tema este. Armânii tu este un secol. Stipsescu cu al terminalul ținii. Nici nu știu de să curhescu cu el. A te întreb eu, știu că adra și una carte cu întrebări, armâniți vrea putea să apândăsească și mi minduiam desi viduși toapan desi ți părua țăia că este și interesant, că lipsește scuteretul Migdani, nu te așteptai să afli, am aflași? Eu știam lucrurile ți lipsea să le aflu. Aveam ananghi de una panda si că a spus zic ți știam. La este întrebări a mele, la este chestionar a voi îmi dau apanda si dit Grecia, dit Gărții, dit Makedonii, dit Vălgării, Stipsescu că dit ca fi crat iubâneață armâni, Germanii, America, nu știu desi ajunsi maclo. Ți zic, tu ești tu doctorat, îmi se pare că aflai, ți știam. Aflai că și vreau și voi să ascult poate, ți știam. Este lumii mult ticiudii, zic așa. Tora, cât se adra ești tu doctorat,
Teațeac ne-a Hari, în Sipari, tu 2011, dacă ți-ai prezidentul la CTRM, ați-l fun chiro ca să vas zic de ei, și apoi va ne la doctorat. Ați-l fun chiron da să alăxează ca și să alăxeau bărnările cu CTRM, fetele smărtau, piciorii se însurau, fun chiro mult umșeată. Era un parei mult umșeată. De cu Viorel Crăciun, cu Ianula Gheorghe, cu Daniela Costea, cu Sorina și cu Teo Nicolae, cu surorile Custură, cu surorile Trantu, Mădălina și Dana, Ștefan Popi, Caciandone, fună parei mult umșeată. Ne ligăm și pit lucru ama și pit Gimbuși. Și dusim alargul la CTRM, dusim alargul în 2 proiecte, acățate de TASE, Zona Națională și Primăvara Armăilor. După aia, Pandrupui și produsul firmă Armânescu, Adra de Toma Inache, nu știu fai să mă armân. Tu ai tu firmă Toma încăftă Pandru Pământul, tu ți mutrea crăciuiarea para lui. El lipsea să adară și management de oameni și să aibă și regizor, să aibă și actor, să aibă angătanși de paradă, să adară și producție, adică să mutrească, Ius filmează, cum se filmează și așa mai largul. Era multe lucruri, ți lipsea Drariti un om. Maxus că era protul film. Maxus că este era țiva nou știi Toma. Și andaia îngătan de mai multe lucruri, nu se poate să nu le dar toate bune. Nici că pe real tusește. Și naima de simasi era filmul, ca spuneare artistică. Acel ți zvedi. Popusului de înapoi nu zvedi. Zvedi mași, ți ia si tu migdani. Știațea și cum zici și tocmai încăfta într-o pământul. După vârstă mână băgăm pe aradă hărgilii și iar atom avea nanghi de carivații lipsea să adară cumata de producție și așa cum spui și este lumea producției, a televiziei, mult umșată. Producția va zică că zicem că azi se filma Iova și lipsea să oamenii ți filmează, lipseau să aibă, zicem că se filma la tu vărătren. Era în Anghis, a zburăm cu aței de la CFR, Ministerul Transporturilor, va aduțeari trenul, va zburare timăcari, va videari desi lipsea știțiva la vără om de parei. Fu mult umșat, mult popus mult umșat. De apoi tot cu furnia este de prezidentul la CTRM, mi misticai și tu ți mutreaști misurarea oamenilor, fu un recesământ 2011, și mi misticai tățea că vreau să ved din padi cum își zic armânii. Când sunt o întrebați, sunt ei. Știațea mi-a gripsit ca și un recenzor la această misurare. Atunci a văzut care armâni ți-și zic armâni, iar armâni ți-și zic români. După numu și după moabetii, îi duceam că sunt armâni, i-a zburam pe armâneaști, știam că sunt armâni, mai ei înțețeau că sunt români. Și așa este istoria acestui popor, ca să ajungem la lucrarea de doctorat. Tare ne scânță oameni ți Pistipsescu că sunt un popor la Horia, are ne scânță oameni ți Pistipsescu că sunt români. Și Pistipsescu că este moabeti, este tutti craturile iu are armâni, este delicat. Pistipsescu că iuți doi este, să zicem, este moabeti, anamisa de dauli minduie. Gărții inițiam zicem așa, special. Politica este minoritară, e mult agresivă în tu gărții, dar nu voi să intrăm acolo.
Bun, Pistipsescu că cât să veni tu minti vah kirolu cu cetareme cu Consiliul Atenului la Rămâni, anda te întrebai de doctorat, vah daulis misticare niheam, vah minara, zicem, intrarea ta, tu minara armânească, ti fați niheam, ti pimți niheam și vah stiminduiești la un exităxari de armâni. Pistipsescu că asta fu legătura. E, așa este. Așa Ora, este. cum fu partea lantă când adrai lucru ti lumea armânească, fuși prezidentul CTRM, cum se și știni, adrat multi andamu simșati, cum fu andamu sa di Moscopole. Pistipsescu că de ața nu știi toată lumea, cât multi? I știi. Vas videm. Și ațel fu un chiro mult umșat, tase cu mult usea CTRM toțel chiro și el fu ți Andreea și Puntusoni, de-a cu parea este de tine de CTRM, vârânghis, ce să eram, țineasem cu vreo stămână, îi dau înainte tu Moscopole să învingem lucru. Și fu un chiro mult umșat ațea că ne ligăm cu alanță tine de parei pe lucru. Este naima hândos lucru. Anda poți să adari un lucru cu alți oameni și tileți. Și idi oameni niscânți armaseră anda fu eu prezidentul, niscânți așa cum zici și uloară pe altă cale zmătară, sansurară, intrară într-o altă etapă de bana lor. Tema, ca să ne turnăm la Moscopole, acel fu un chiro, anda vizui, doamnii ună spără, cum pistipsesc cu oamenii că sunt, vizui că sunt și armăinții ți derină de lucrul armânescu, vizui că sunt are armăinții ți sunt tis în felul lor, oamenii sunt idea. Nu vă zic că hi armân, că hi români, german, oamenii sunt pe idea. Naima sau ții leagă, sunt unii scânti principii, unii scânti proiecții ți leau. Și este vreau să zic că tu Moscopole, CTRM-ul îți ligă, tu Moscopole vineri vărăținții 6.000 de oameni, acel corpus fu mult mare, că lipsea, ninte să fugim la Moscopole, lipseau adrarii cărți, și este le-a drapitațeat zici că lucrurile cu Costică Canacheu fu multul zori fu umșat, ninte să fugim la Moscopole, lipsea să drăm cărți câte tuti ambasade, ministere, le zicem, vedeți că tu chirolul acel va să aibă multi maxi va zile câte voi, nu vă spăreați, noi polim, adrăm noi un andamus în Moscopole. Și pe cum cărți mutăm și scânticasi de aua de București, ce fără fapti, cât în Moscopole, le îndreapsim acolo, este cu inghiți oameni și nu mult mintimentase, scoase tu padea este moșuteață cu te armânami. Fu prota și se pare că n-ai mai disimasi andamus ca românilor de pântora. Am nădia că va să mai adară și altă, va să află vreo maxis să adună armânii. Că vizușnic am de lumea politică, am de lumea armânească, am de lumea asta artistică, de cum să dară un film. Cum ți părură? Cum ți părură lumea asta artistică? Nu știu să acum să spun, niscânti ori se părea că au niscânti condiții, eu nu puteam să le arătisesc. Mi se părea că sunt aceiții lucrează pe partea tehnică, mi se părea că nu au măsură. Mi se părea niscântiori că ansar cal. Mi se părea că niscântiori caftă mai multul de ți lipsești. Armâniții erau misticați, că aici un firmul ți adună tuți armâni. Aici un, cum să zic, Toma Estată, de fapt.
adună tu țarmânii, tu te protul film armânescu, tot vrearea armânească, fu băgat acolo. Și este fu câștiga fu că oamenii armânii duchiră că este un film de simasei, că va să armână și andrupără. Artiștii nu poți, dar artiștii sunt Ilia. În zori să zbură cum cheam de este, de aceea că îmi se pare că ca oameni are și oameni mai buni. Păi Stipsescu că este și vrerea asta, îndești artistul să iasă cum o ai tine tu minte, si bă, tot farsi, si bă, nu poți să dar ceva mai bun de ahântă și Stipsescu că va sta și caftă multi, hai să drăm nicanoară, hai să si bași, să șlantă si bași, că vor si bă tuti dip gine. Poate și sigur. Pe Stipsescu, Mindescu. Ora, vreau să mă întreb, Niheam, și pe partea asta a ta personală, eu am învățat și armânești, învățat și acasă, eu am învățat și cam de apoia, anda erai mari? Am învățat de acasă, de la Maia și la Paplu. Pe mine mi-a crescut Maia și Paplu. Noi ziceam Maia la două măi. Deci de la mama și de la Fendi. Maia era Dada mai. Deci bănăm în casă cu Maia și Paplu. Și de la ei am învățat să aduc cu armânești. Voi să zic că Maia nu avea aici. Avea un întâlnit de aparat, ama nu imna ca știți. Și pe aceea am învățat turli de lucruri, ta spoaz ne duchească, dar ne deșteptam. Și lega o cioară de thank you, și ne lega și nouă de mână și anda ne mutam, anda plângeam, din care ne deștepta și își vedea și ea să ne vechi. Da, anda erați dipniți că nu puteți vavdă. Nu puteți vavdă. Și mi-aduc aminte că Maia Cafizu, ne geam la parcul Paplu Cafizu, anda ne turna Maia ne aștepta cu pită de praș, pită de caș, apoi adormeam. Ca să apândăsesc la întrebare, de la Maia și la Paplu am învățat, mai de apoi este baza, este partea, cum zic eu, brută, zic așa. Am ajuns și la Suțată cu 2011, 2010, vizui că are și armânițe zburăsc cu mult mai bine de mine. Florentina Costea avea un standard, zic așa, mult înaltul. Și mersi, este lucru și a vrut să zburăsc, a vrut Ghivrusescu, cărți poematice și mai largă și îmi se pare că Suțata sau Par băgă unăturii de frișcă pe limba ce zburanează. E una și un detaliu, semantică. Stipsescu, desi aduc aminte gini că fuși niheam mai mult minat și la Suțată, îmi pare că fuși la un chiro fuși tu pareați adra lucru cam organizat, nu fuși tu consiliu, desi aduc gini aminte. Fui tu Suțată, membru, fui tu parea de comunitări de la Consiliul Armânilor și tu daule fui. Și ca fioara Andrupăscu, lucrul armânescu, desi mea surai, desi am miari de taifa mea în doi niți, peată și ficior, am ca fioara Andapot, Andrupăscu, lucrul armânescu și mi-a se știu multul. Maxus anda cunoscu nu știu, a zburăsc cu careva cativi, care a zburat și armânește mult ușa. Haristo, așa este. Să trezem nădia ca fi unde noi să avem vrerea asta, să mă învățăm nica un zbor nou, să mă învățăm țivații nu știa seara și tot așa va să bă ca magini ca fizu. Mă vreau să te întreb cu lucrurile cu armâna mea,
desi posso dare una biani, cum fu anda erai tu organizația de la tu organizație politică de tineri, i tu organizație politică de armâni. Iasti vără ia furauă, lucruri cu armânii, iasti mazori, malișor, idia lui ca lucruri tu politică, cum spa, mai ales maxus partea asta de lucruri, zicem, pininga lucrul la tău. Să zicem că ai un lucru de tahina până seara, aseara ți armâni ună săhati și zici că vrei să dai iuva, vrei să dai ti politică, vrei să dai te armâni, oamenii care hin cu aia minduiare, sunt tu ahoria ațeții hin te armâni și ațeții hin ti politică? E tot așa. Nu, oamenii sunt o idee că, așa cum zici, că ei se cheamă armâni, că se cheamă români, că se cheamă nemți, vârgari, sunt o idee. Cum zici, în psihologie, tipare comportamentale. Aici te va zic, așa cum zici, ca fi organizația are bana ei, are și lucrul mi se pare idea, că este politică, că este ONG, vastă dai niscânti motive, niscânti lucruri a oamenilor ca să-i minuntu. Nu-i lișor să aduni parea, nu-i lișor să ia zburăși, aici oamenii vor zburări ca fizu, vor să știi de ei, vor să le știi care le sunt bileili, că e politică, că e CTRM, la suțată, aici fu un ajutor de mine mult mare, Vio, avuiș, mic am un sos cu Viorel, mi ajută să creștem echipa, așa cum zici, și tu chirolul acel la CTRM era chirolul unde să alăxeau bărnurile și lipsea să adunăm alți oameni, să aducem alți oameni, ca fi un cusoialui cu soț, cu surin, și așa mai largul. Și Vio fu un dit naima de simasi oamenii de CTRM, de lucrul armânescu, nu mai știi CTRM. Și cum zici, și sunt o idea oamenii, că e politică, că e ONG. Câți are organizații care crescu și organizații care țin ani de zăli și ți-a dar iali, zduți mai largu, hini bărnu după bărnu și are organizații care nu imnă. Ți pistipsește tini că a dar organizații la ți-ale ghini, ți-a dar alanti alătăsit. Bună întrebare. Prota și cum zici și tuti să dară cu oameni, tuti cu dauli au un anghi de oameni. Și au un anghi de oameni axi, au un anghi de oameni mintimeni, au un anghi de oameni cu doară. Andai doară și andai mintul lucru, zvedea este lucru. Andai un sinfer de moment, zvedea este lucru. Te-ația niscânti lucruri bânează, niscânti lucruri mor, nu bânează. Și mi-nduiesc că cum este, cum fu la CTRM, Vio de adun cu Maria, cu Cliciu, adrar un proiect care zice Nica Lândărușii, care Nica bânează. Amațel fu adrat timinarea lor, cu mintea lor și cu copusul lor. Andai oameni ți sunt cu îndreptă și vor să ajută, ca nu mata este nu mata mutresc cu bilei, mutresc cu mași soluții. Și ca fi organizația are în de oameni ți mutresc cu soluții. Masa ai mași oameni ți caft bilei, nu o să ascult după adițiva. Și gândesc că, sau stipsesc că niscând ori noi oameni apofăsiți, tu idiul lucru cu idiul sinfer, lucrurile nu-ți duc mai largul. Eu am avut idiul sinfer. Țem mai largul ți avea drată tase și pistipsescu că ieși. E o lecție bună că lipsește tu în organizație, vai să știi să alegi oamenii și ațeții în după tine, care si bătuți cu apofasi și axi, va să neagă mai largul, care după să nu mai știi să alegi, să aduci aproape de organizație, vai este cam azori să țină iți idee, iți inițiativă. Așa că apandisa este tu oameni, e un apandisim șată. Da. E oameni.
Sigur. Nasi, Dora, n-apucăm și noi de bitisita emisiei și ca fioră tu, Sonia, avem 3 întrebări scurte. Așa că să le băgăm și ațăia. Desi ai prota întrebare, desi ai un zbor armonesc cu țițari hari. E sigură. Vreali. Merisește mult zborul ăsta, vreali. Un zbor îmșat. Desi ai un măcare țițari hari. Piperchi ți-a găsit. Așa este, sunt mult buni. Și desi ai fără cântec armonesc cu țițari hari. Am 2 cântece merisesc cu multul de mult. Este un îngripsit de Sirma Gucci, Țițean Gătan. Zborul mult ușate. Și defterlu fu îngripsit de Mihai Sima și Țițin înapoi. Este un cântec zboraște de 2 papi, cum juca un tucor, o coadă mult ușat. Da, cântat de Pira, de Parea Pira și este un cântec zbraște de ficiorame și este așa, mult umșat. Și tot așa și cântecul al Sirmaguci mult umșat. Altă temă, ma dauli neau harișania. Haristo nasi ti mobeti. Haristo că ne dăsești niheam cum este tu politică dinăuntru, cum este tu din marhii, cum s-a redupsesc cu lucrurile, cum se lucrează la filmul, cum să dar și câte serii. Haristoti tu testi idei și mini armân cu ăsta adițione idei și apandisi că până să lucrurile bune să dară pe oameni și așa este. Este o lecție bună. Haristo. Serios. Să-mi bunele. Să-mi bunele. Haristo și a mutritorilor a noștri că și zură și mutriră moabeta și vă vedem săptămâna țihinii cu altă moabete și cu altă oaspi. Haristo și sarămșată să aveți.